Subiectul 2 roman. Exercițiu 1. Se consideră matricea A de n egal cu 1, 0, 0, 0, 2 la n, 0, 0, 2 la n minus 1, 1. A mic. Arătați că determinant de A de 0 egal 1. Mai întâi să scriem ce înseamnă A de 0. A de 0 egal cu 1, 0, 0, 0, 2 la 0, 0, 0, 2 la 0 minus 1, 1. Așadar, A de 0 egal cu 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1 minus 1, 0, 1. Practic este chiar I3. Și atunci, determinant de A de 0 egal cu 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1 egal cu 1, 1, 1, 1 plus 0, 0, 0, 0 plus 0, 0, 0, 0 minus 0, 1, 0, 0 minus 0, 0, 1, 0 minus 0, 0, 1, 0 egal cu 1. Apoi, punctul B. Determinați numărul natural n aparține lui n mare, știind că A de n ori A de 1 egal A de 3. Să scriem ce înseamnă A de n. A de n înseamnă 1, 0, 0, 0, 2 la n, 0, 0, 2 la n minus 1, 1. Apoi, să înmulțim cu A de 1. 1, 0, 0, 0, 2 la întâia este 2, 0, 0, 2 la întâia minus 1 este 2 minus 1, adică 1, 1. Și o să fac această mulțire a matricilor și apoi mai vedem. Linia 1, coloana 1, rămâne doar 1 ori 1, adică 1. Linia 1, coloana 2, 1 ori 0, 0 ori 2, 0 ori 1, 0. Linia 1, coloana 3, 1 ori 0, 0 ori 0, 0 ori 1, 0. Linia 2, coloana 1, 0 ori 1, 0, 2 la n ori 0, 0, 0 ori 0, 0. Linia 2, coloana 2, 0 ori 0, 0, 2 la n ori 2 este 2 la n plus 1, 0 ori 1, 0. Linia 2, coloana 3, 0 ori 0, 0, 2 la n ori 0, 0, 0 ori 1, 0. Linia 3, coloana 1, 0 ori 1, 0, ăsta ori ăsta e 0, 1 ori 0, 0. Linia 3, coloana 2, 0 ori 0, 0, 2 la n minus 1 ori 2, o să scriu așa, 2 la n minus 1 ori 2, plus 1 ori 1, 1. Și ăsta cu ăsta, linia 3, coloana 3, 0 ori 0, 0, 2 la n minus 1 ori 0, 0, 1 ori 1 este 1. Am îngrămădit aici puțin. Asta trebuie să fie egală cu A de 3, adică cu 1, 0, 0, 0, 2 la a 3-a, 0, 0, 2 la a 3-a minus 1, 1. Da? Acesta este A de 3. Bun. Ce ne interesează pe aici? Ce rezultă? De exemplu, elementul acesta de pe linia 2, coloana 2, trebuie să fie egal cu elementul de pe aceeași poziție din matricea A de 3. Adică, practic, 2 la n plus 1 egal 2 la a 3-a, rezultă n plus 1 egal 3, adică n egal 2 odată. Și apoi, elementul acesta trebuie să fie egal cu elementul acesta. Și aici avem niște calcule de făcut. Și anume, 2 la n ori 2 este 2 la
n plus 1 minus 1 ori 2, 2, apoi plus 1 egal cu 2 la a treia minus 1. Adică, practic, 2 la n plus 1 minus 2 plus 1 este minus 1, egal 2 la a treia, îl las așa, minus 1, minus 1, minus 1, rămâne că n plus 1 egal 3, adică n egal tot cu 2. Soluția finală este 2. Și punctul C spune așa, determinați numerele naturale P și Q, știind că A de P ori A de Q egal A de PQ sau A de P ori Q. Să vedem ce se întâmplă. Mai întâi să scriem A de P. 1, 0, 0, 0, 2 la P, 0, 0, 2 la P, minus 1, 1. A de Q este 1, 0, 0, 0, 2 la Q, 0, 0, 2 la Q, minus 1, 1. Să facem înmulțirea. Egal 1, 0, 0, 0, 2 la P ori 2 la Q e 2 la P plus Q, 0, 0, aici o să fie mai, o să avem așa, 2 la P minus 1 ori 2 la Q plus 1 ori 2 la Q minus 1. Nu mai pun ori 1 și 1. Să facem puțin calculul ăsta de aici. Avem așa, 2 la P plus Q minus 2 la Q plus 2 la Q minus 1. Se duc astea două, adică e tot 2 la P plus Q minus 1. Așa, practic ce observăm? Observăm că A de P ori A de Q este chiar A de P plus Q. Adică, practic, P plus Q, că ăsta trebuie să fie mai departe egal cu A de P ori Q. Înseamnă că P plus Q este chiar P ori Q. Aici, dacă trecem totul într-o parte, facem așa, P plus Q minus PQ egal 0, de exemplu. Să dăm factor comun, să zicem P din ăștia 2 și o să avem așa, P pe lângă 1 minus Q plus Q minus 1 plus 1 egal cu, aici în loc de Q minus 1 o să pun un minus și pun 1 minus Q și o să dăm factor comun pe 1 minus Q pe lângă P minus 1 o să rămână plus 1 egal 0. Adică, practic, o să rezulte că P minus 1 pe lângă Q minus 1 este egal cu 1. Știm că P și Q aparțin lui N. Prea multe variante nu avem. Rezultă fie că P egal cu Q egal cu 0, că să avem minus 1 ori minus 1 egal plus 1, sau P egal cu Q egal 2, o să avem 2 minus 1, 1 ori 1 egal 1. Și acesta este exercițiul 1. Să vedem exercițiul 2. Avem polinomul f egal x la a treia plus x pătrat minus
3x plus 2, amic. Calculați f de 0. F de 0 egal cu 0 la a treia plus 0 pătrat minus 3 ori 0 plus 2 egal cu 2. B. Determinați câtul și restul împărțirii lui f la x pătrat minus 4. Să facem împărțirea. X la a treia plus x pătrat minus 3x plus 2 împărțit la x pătrat minus 4. Avem aici x și o să avem minus x la a treia plus 4x. Ăștia se duc. Aici rămâne x pătrat plus 4x minus 3x este x plus 2. Acum avem nevoie de un plus 1. 1 ori x pătrat este x pătrat se trece cu sens schimbat, minus x pătrat. 1 ori minus 4 este minus 4 se trece plus 4. Ăștia 2 se duc și rămâne x plus 6. Așadar, c de x este acesta, x plus 1, și r de x este restul x plus 6. Și punctul C, arătați că x1 minus x2 la puterea a doua plus x2 minus x3 la puterea a doua plus x3 minus x1 la puterea a doua egal 20, unde x1, x2 și x3 sunt rădăcinile lui f. Tot timpul când aveți relații ce implică rădăcinile x1, x2, x3, este bine să scrieți relațiile lui Viet. Relațiile lui Viet sunt suma 1 egal x1 plus x2 plus x3 egal minus b supra a. În cazul nostru, minus b înseamnă minus 1 supra a1 egal minus 1. Așadar, x1 plus x2 plus x3 este minus 1. Suma 2 este x1, x2 plus x2, x3 plus x1, x3 egal c pe a. C supra a înseamnă minus 3 supra 1, adică minus 3. Și suma 3 este x1, x2, x3 egal minus d supra a egal minus 2 supra 1, adică minus 2. Acum să începem aici să calculăm. O să avem așa. x1 minus x2 tot la a doua înseamnă x1 la a doua minus 2, x1, x2 plus x2 la a doua plus x2 minus x3 tot la a doua este x2 la a doua minus 2, x2, x3 plus x3 la a doua plus x3 minus x1 tot la a doua, x3 la a doua minus 2, x3, x1 plus x1 la a doua egal cu. Și o să avem așa, de două ori x1 la a doua, da? x1 la a doua și aici x1 la a doua, la fel, de două ori x2 la a doua, de două ori x3 la a doua și minus 2 pe lângă x1, x2 plus x2, x3 plus x1, x3, adică chiar suma 2. x1, x2 plus x2, x3 plus x3, x1 sau x1, x3. Aici la fel, dacă dăm pe 2 factori comuni, ne rămâne x1 pătrat plus x2 pătrat plus x3 pătrat minus 2 pe lângă x1, x2 plus x2, x3 plus x1, x3. x1 pătrat plus x2 pătrat plus x3 pătrat are formulă, este s1 totul la pătrat minus de două ori s2. Sau practic este x1 plus x2 plus x3 totul la puterea a doua minus de două ori x1, x2 plus x2, x3 plus x1, x3. Și cu 2 în față minus 2 ori, aceasta este suma 2. Și să înlocuim 2 ori S1 era minus 1 totul la a doua minus 2 ori S2 era minus 3 minus 2 ori S2 este minus 3 egal cu 2 ori minus 1 la a doua este 1 minus 2 ori minus 3 este plus 6 plus 2 ori 3 6 egal
2 ori 1 plus 6, 7 plus 6. 2 ori 7, 14 plus 6 egal 20. Trebuia să arătăm că este egal cu 20. Și acesta este subiectul 2 roman.